În întunericul absolut al unei seri de decembrie la București, o mână mică de 9 ani s-a întins spre ceea ce părea imposibil de atins. Când Andrei Rieu a simțit acele degete fragile atingându-i vioara, timpul s-a oprit. Nu pentru publicul care aplauda entuziast, nu pentru orchestra care continuă să cânte, ci pentru el și pentru fetița care tocmai descoperise că amintirile pot fi mai dureroase decât uitarea. Ceea ce s-a întâmplat în acea noapte la sala Palatului din București nu a fost o poveste despre muzica care vindecă. A fost ceva mult mai profund și mai crud, povestea unei copile care și-a regăsit trecutul într-o singură atingere și a unui maestru care a înțeles că uneori muzica nu salvează, ci doar confirmă ceea ce s-a pierdut pentru totdeauna. Dacă această poveste te-a impresionat, te rog să te abonezi la canal apăsând butonul de subscribe și lasă în comentarii orașul din care asculți această istorie. Dorina Comănescu și-a strâns cu putere mâna bunicului său în timp ce pășeau în marele hol al sălii Palatului din București. Nu putea vedea măreția spațiului, nici luminile strălucitoare, nici scena impunătoare din fundal, dar simțea totul într-un alt mod. Sunetul pașilor se schimba pe măsură ce avansau, aerul devenea mai rece și vocile aveau un ecou diferit. Pentru ea, aceasta însemna deja că se aflau într-un loc important, unde oamenii vorbeau mai încet decât de obicei. Vasile Comănescu cunoștea sălile de concert din tinerețe. Decenii la rând lucrase cu lemn, corzi și lac, construind instrumente pe care alții le-ar fi cântat. Când și-a început să-și piardă vederea, a fost nevoit să renunțe la meserie. În acea perioadă s-a născut Dorina și, în mod ironic, ea era cea care s-a apropiat cel mai mult de lumea pe care el nu o mai putea vedea complet. Îi învățase nepoatei sale ceva simplu: ascultă cu atenție și atinge cu respect. Dorina și-a pierdut vederea treptat. Întâi culorile, apoi contururile, apoi chipurile. Amintirile care rămăseseră erau vagi, aproape vise. Uneori spunea că își mai amintea zâmbetul mamei sale, dar nu știa dacă aceea era memorie sau imaginație. Ceea ce nu a pierdut niciodată a fost curiozitatea, mai ales pentru muzică, pentru că acolo era singurul loc unde nu se simțea dezavantajată. Nu știa exact cine era Andrei Rieu, știa doar că bunicul vorbea despre el cu grijă, ca despre cineva care trata muzica cu mâinile sale, nu doar cu tehnică. Pentru Dorina aceea era suficient. Nu dorea să-l vadă pe maestru, dorea să înțeleagă cum se naștea acea muzică. Când s-au așezat, Vasile i-a explicat încet unde era scena și unde stătea orchestra. Dorina a dat din cap în tăcere. În timp ce publicul se așeza, și-a ținut mâinile în poală, simțind vibrația ambientului, ca și cum întregul teatru era pe punctul să respire împreună. Când a început prima melodie, Dorina nu s-a mișcat. Și-a închis ochii și mai tare, de parcă aceasta ar fi ajutat-o să se concentreze asupra picăturii de imagini care rămăsese în ea. Fiecare notă părea să ocupe un spațiu fizic, aproape palpabil, și fără să spună nimic bunicului, a luat o decizie tăcută. La un moment dat, în acea seară, trebuia să-și întindă mâna. Nu pentru a atrage atenția, ci pentru a confirma ceva ce simțea de când începuse muzica. Teatrul era plin de oameni care veniseră pentru relaxare, pentru frumusețe, pentru plăcerea unei seri cu muzică clasică. Dar pentru Dorina aceasta nu era divertisment, era o căutare. Nu avea cuvinte pentru ceea ce căuta, dar corpul ei știa, mâinile ei știau. Undeva între acele note, între acele vibrații, se afla ceva care îi aparținea, chiar dacă nu putea să-l denumească. Vasile s-a uitat la nepoata sa și a văzut concentrarea de pe fața ei. Cunoștea acea expresie, era aceeași față pe care o făcea când atingea o suprafață nouă, când încerca să înțeleagă o formă doar prin atingere. Dar în seara aceea era altfel. În seara aceea nu căuta ceva nou, căuta ceva vechi, ceva uitat, ceva care poate că nu dispăruse niciodată cu adevărat. Vioara cânta prin spațiu. Fiecare notă era o poveste, fiecare melodie o emoție. Andrei Rieu stătea pe scenă, mișcările lui familiare și sigure. Fața sa era o mască de bucurie profesională. Făcuse acest lucru de mii de ori în sute de teatre pentru milioane de oameni. Dar în seara aceea, fără să știe încă, avea să fie diferit. Pentru că în primul rând stătea o fetiță, care era pe punctul să pună o întrebare care nu avea nevoie de cuvinte. O întrebare care putea fi pusă doar cu degetele întinse și o inimă care voia să știe dacă amintirile erau reale sau doar visuri prea mult timp prețuite. Muzica s-a amplificat.
Orchestra urmărea conducerea lui Andrei cu precizie și pasiune și Dorina a început să se aplece înainte, milimetru cu milimetru, atrasă de ceva mai mare decât ea însăși, ceva care nu avea nume, dar avea o voce făcută din vioară, corzi și timpuri pierdute. Dorina nu l-a avertizat pe bunic, nu a cerut permisiunea. Pur și simplu simțea că trebuie să facă asta înainte să se termine muzica. În timp ce Andrei Rieu conducea orchestra, ea s-a aplecat înainte. Încet, ghidată doar de sunet, fiecare notă părea să indice direcția corectă, de parcă vioara chema. Vasile a observat mișcarea prea târziu. A atins cu grijă brațul nepoatei sale, un gest automat de îngrijorare, dar Dorina nu s-a întors. Publicul din jur rămânea atent la scenă, fără să observe mâna mică care avansa la granița dintre public și orchestră. Degetele Dorinei nu tremurau de frică, ci de anticipare. Nu dorea să-l atingă pe Andrei Rieu, nu știa cum arăta. Ceea ce căuta era altceva, exact vibrația muzicii, punctul în care sunetul înceta să fie doar auzit și începea să fie simțit în corp. Când mâna ei a atins în sfârșit aerul din fața scenei, s-a întâmplat ceva pe care nimeni nu-l prevăzuse. Andrei a simțit prezența înainte de atingere. Nu era contactul imediat, ci intenția. Ceva în acel gest era diferit de cereri pentru autografe, selfie-uri sau emoție exagerată. Era prea tăcut. Arcușul s-a încetinit aproape imperceptibil. Teodora Brumărescu, de lângă el, a observat schimbarea de ritm și a urmat instinctiv. Muzica nu s-a oprit, dar a pierdut putere pentru o clipă, de parcă aștepta să se întâmple ceva. Dorina a simțit vioara sub degetele ei pentru o fracțiune de secundă. Lemnul cald, vibrația vie. Și în acel moment, exact ceva s-a rupt în ea. Nu era bucurie, era recunoaștere. Simțise asta mai înainte și acea certitudine, brusc și dureros, a făcut-o să-și retragă mâna la fel de rapid cum o întinsese. Publicul încă nu înțelegese nimic, dar Andrei da. Acea atingere atât de scurtă eliberase în el ceva pe care nu se aștepta. Strânsese mii de mâini, întâlnise mii de oameni, dar aceasta era diferit. Aceasta nu era admirație, era o întrebare fără cuvinte și întrebarea nu era adresată lui ca persoană, ci la ceea ce ținea în mâini, la instrument, la muzica însăși. A încercat să continue să cânte. Corpul său executa mișcările automat, dar mintea îi era în altă parte. Cine era această copilă? De ce își întinsese mâna în acel fel? Și ce încercase să găsească în acel moment de contact? Orchestra continuă să cânte. Publicul nu observa tulburarea interioară a maestrului, dar pentru Andrei, lumea se răsturnase pentru o clipă. Învățase să păstreze distanța de momentele emoționale în timpul spectacolelor, să rămână profesional, să lase spectacolul să continue. Dar aceasta era ceva care străpungea toate barierele. În primul rând, Dorina și-a retras mâna la piept. Degetele încă tremurau de la ceea ce simțise. Vasile a văzut și inima i s-a strâns. Cunoștea acea expresie de pe fața ei. Nu era mirare, era durere. Durerea de a recunoaște ceva ce fusese pierdut. Muzica a ajuns la un climax. Notele urcau și coborau în armonie perfectă și publicul era pierdut în frumusețea ei. Dar 3 oameni din acea cameră erau în altă parte. Dorina prinsă într-o amintire pe care credea că o uitase, Vasile știind ce însemna acea amintire și Andrei simțind că se întâmplase ceva important pe care încă nu-l înțelegea. Când piesa s-a terminat, s-au auzit aplauze, puternice și entuziaste. Andrei s-a plecat zâmbind, dar ochii îi căutau primul rând. A găsit-o pe fată, capul a plecat, mâinile încă la piept. Nu aplauda, aproape că nu se mișca, și în acel moment Andrei a luat o decizie. Aceasta nu putea rămâne neterminată. Trebuia să știe, trebuia să înțeleagă ce se întâmplase, pentru că ceva în el îi spunea că aceasta nu era o întâmplare. Nu era un simplu impuls al unei copile. Era ceva mai adânc, ceva care avea nevoie de un răspuns. Dar răspunsul care avea să vină nu avea să fie răspunsul pe care îl aștepta. Nu avea să fie o poveste încălzitoare despre muzica care salvează pe cineva. Avea să fie ceva mult mai dureros, ceva care să arate că muzica nu întotdeauna vindecă. Uneori doar amintește de ceea ce s-a pierdut pentru totdeauna. Dorina și-a retras mâna în poală și a rămas nemișcată de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic. Pentru cel care privea din exterior, gestul putea părea doar curiozitate copilărească. Pentru ea însă fusese un șoc tăcut. Vibrația pe care o simțise în vioară nu era nouă, era prea familiară. Vasile a observat schimbarea imediat.
Cunoștea acea rigiditate în corpul nepoatei sale. Era aceeași stare în care se afla când amintiri vechi apăreau fără avertisment. S-a aplecat înainte și a întrebat încet dacă totul era în regulă. Dorina nu a răspuns. A dat doar din cap fără convingere. Pe scenă, Andrei continua să cânte, dar ceva se schimbase. Nu era o eroare tehnică sau o distragere, era atenția. Cânta și încerca în același timp să înțeleagă de ce acea atingere scurtă provocase o strânsoare atât de ciudată în pieptul său. Nu era o cerere, nu era entuziasm, era căutare. Muzica mergea înainte, dar pentru Dorina timpul încetinise. Scurtul contact cu vioara trezise o amintire pe care credea că o pierduse. Înainte să-și piardă complet vederea, când încă putea vedea umbre și lumini, acasă fusese un instrument, o vioară mică. Așezată pe masa din salon, mama cânta puțin, fără tehnică, doar repetând aceeași melodie simplă. Dorina nu spusese niciodată nimănui asta. Cu trecerea anilor, acea amintire fusese împinsă într-un colț îndepărtat, până aproape să nu mai fie nimic. Dar atingerea de pe scenă readusese totul înapoi. Nu imaginea, ci senzația. Aceeași vibrație, aceeași căldură a lemnului. Nu încerca să cunoască muzica, încerca să confirme dacă ceea ce își amintea mai exista încă. Andrei simțea privirea fetei, chiar dacă nu o vedea direct. Când muzica s-a terminat, aplaudă a venit tare ca întotdeauna. Dar el nu a reacționat imediat. S-a uitat discret spre primul rând, căutând sursa acelui gest tăcut. Dorina nu aplauda. Își ținea mâinile închise de parcă ținea ceva care putea să scape în orice moment. Și în acel moment, Andrei a înțeles ce făcea acel moment atât de greu. Fata nu și-a întins mâna pentru a câștiga ceva. O întinsese pentru a descoperi dacă ceea ce pierduse făcea într-adevăr parte din viața ei sau dacă era doar un vis vechi. Răspunsul la aceasta avea să vină încă, dar înainte ca acel răspuns să poată veni, s-a întâmplat ceva neașteptat. Ileana Georgescu, coordonatorul teatrului, a venit pe scenă cu un zâmbet care nu-i ajungea la ochi. I-a șoptit ceva lui Andrei, ceva care i-a încruntat fața. Era o problemă cu programul. Următoarea piesă trebuia scurtată. Erau prea multe piese planificate și timpul se termina. Andrei a dat din cap, dar gândurile îi erau în altă parte. S-a uitat din nou la Dorina, care acum își aplecarse capul, degetele încă mișcându-se nervos în poala ei. A luat o decizie care mergea împotriva tuturor protocoalelor. Avea să ignore programul. Avea să facă timp. S-a întors spre orchestră și a anunțat că va fi un scurt intermezzo. O pauză pentru public să se întindă, să respire. Dar nu era o pauză pentru public. Era o pauză pentru el să facă ceea ce trebuia făcut. În timp ce publicul începea să se miște, să vorbească, să se plimbe spre foaiere, Andrei a coborât de pe scenă. Nu spre culise, ci spre primul rând, direct spre locul unde stătea Dorina cu bunicul ei. Vasile l-a văzut venind și ochii i s-au mărit. Acesta era Andrei Rieu, maestrul, și venea direct către ei. Voia să se ridice, să spună ceva, dar cuvintele i-au rămas în gât. Andrei s-a ghemuit în fața Dorinei, vioara încă în mână. Nu a spus nimic mai întâi. A așteptat doar. Și apoi, cu o voce atât de blândă încât doar ea putea auzi, a întrebat: "Ce încercai să găsești, micuțo?" Respirația Dorinei s-a oprit. Nu se aștepta ca cineva să înțeleagă, ca cineva să știe că gestul ei era mai mult decât curiozitate. Buzele îi tremurau și pentru prima dată în seara aceea a vorbit: "Voiam să știu dacă era real." Muzica mamei mele. Cuvintele atârnau în aer între ei, grele de semnificație. Andrei a simțit ceva rupându-se în pieptul său. Aceasta nu era o poveste simplă a unei copile care dorea să simtă muzica. Era o copilă care încerca să reconstruiască un trecut pierdut, să confirme o pierdere prea mare pentru cuvinte. S-a uitat la Vasile, care acum avea lacrimi în ochi. Bătrânul a dat încet din cap, confirmând ceea ce spusese Dorina, fără să mai fie nevoie de alte cuvinte. Și în acel moment, Andrei și-a dat seama că ceea ce avea să se întâmple nu avea să fie un moment de bucurie. Avea să fie un moment de adevăr, un adevăr dureros, necesar. Aplaudele umpleau teatrul, dar pentru Andrei sunau distant. A mulțumit cu un gest automat și-a plecat capul, a zâmbit către orchestră, dar atenția lui era prinsă în altă parte. În primul rând rămânea fetița oarbă nemișcată, fără să reacționeze ca restul publicului. Aceasta confirma ce simțea deja. Acea atingere nu fusese un impuls copilăresc, fusese o încercare de a recunoaște ceva pierdut. Andrei a părăsit scena mai devreme decât de obicei,
lăsând orchestra să continue cu ultimele mulțumiri. În culise a cerut ca nimeni să nu stingă încă luminile. Ileana Georgescu a găsit asta ciudat, dar a ascultat. Nu era obișnuit ca Andrei să schimbe fluxul concertului pentru ceva care părea atât de mic. Între timp, Vasile s-a aplecat din nou către Dorina. A întrebat cu grijă dacă simțise ceva ciudat. Dorina a ezitat să răspundă. Când a vorbit, a fost aproape o șoaptă. A spus doar că acea muzică durea într-un mod familiar. Vasile a simțit inima strângându-i se. Își amintea vioara mamei Dorinei. Își amintea ziua când instrumentul fusese pus pentru totdeauna în cufăr, după boală, după pierdere. Minute mai târziu, Andrei a apărut prin alea laterală, departe de luminile scenei. Nu era grabă în pasul său. Când s-a oprit în fața Dorinei, nu a spus nimic mai întâi. S-a ghemuit doar la aceeași înălțime cu ea și a pus vioara între mâinile sale, fără să cânte. Încercai să-ți amintești pe cineva, nu-i așa?" a întrebat fără ocolișuri. Dorina s-a înțepenit. Nu se aștepta ca cineva să înțeleagă atât de repede. A dat încet din cap. A spus că credea că acea muzică era de dinaintea orbirii ei, dar nu știa sigur dacă era adevărat sau dacă își inventase amintirea cu timpul. Andrei și-a închis o clipă ochii. Cunoștea acel fel de durere. Durerea de a nu ști dacă o amintire era adevărată sau doar o dorință. Apoi a făcut ceva neașteptat. A pus vioara cu grijă mai aproape și a întrebat dacă voia să atingă din nou. De data aceasta, fără grabă. Vasile și-a oprit respirația. Dorina și-a întins din nou mâna, dar acum nu tremura. Degetele i-au alunecat cu grijă peste lemn, ca cineva care confirmă ceva prea important pentru a greși. Când a atins întregul instrument, nu a mai fost nicio îndoială. A început să plângă în tăcere. Nu era tristețe pură, era ceva crud. Pentru că în acel moment Dorina a înțeles că acea amintire fusese reală și că ceva foarte prețios făcuse cu adevărat parte din viața ei. Nu era doar amintirea viorii, era amintirea mamei care o cânta, a după amiezilor calde în salon unde lumina se filtra prin perdele, a melodiei simple care se repetă la nesfârșit, niciodată perfect, dar întotdeauna iubit, și sentimentul de siguranță care venea când acea muzică cânta. Și acum, cu degetele pe vioara lui Andrei, simțea toate acele momente revenind cu o claritate care durea, pentru că se întorceau doar pentru a confirma că trecuseră pentru totdeauna. Vasile nu mai putea să stea să privească fără să facă ceva. Și-a pus mâna pe umărul Dorinei, un gest de susținere, de înțelegere. Știa exact prin ce trecea pentru că el însuși trecuse prin asta. O văzuse pe fiica sa slăbind, trăise ultimele ei zile, fusese nevoit să pună vioara deoparte pentru că era prea dureros să se uite la ea. Andrei se simțea neputincios. Ceva ce rare ori experimentase pe o scenă. Aici nu avea control, nici scenariu, nici modalitate de a rezolva asta cu o notă frumoasă sau un zâmbet fermecător. Aceasta era tristețea adevărată. Și singurul lucru pe care putea să-l facă era să fie martor la ceva pe care nu putea să-l schimbe. Radu Bucur, care stătuse la distanță, s-a apropiat acum. Văzuse întreaga scenă și înțelegea gravitatea, fără ca cineva să-i explice ceva. S-a îngenunchiat lângă Andrei și a întrebat încet: "Pot face ceva?" Andrei a scuturat din cap. "Doar să rămâi," a șoptit înapoi. Și-au rămas acolo 3 adulți și o copilă, într-un cerc de tristețe împărtășită. Publicul din foaier nu știa nimic. Pentru ei aceasta era doar o pauză, un moment de relaxare. Dar aici, în primul rând al unui teatru aproape gol, se întâmpla ceva mai important decât orice muzică. Lacrimile Dorinei veneau mai încet acum. Degetele încă îi odihneau pe vioară. A respirat adânc și a spus atât de încet încât Andrei a trebuit să se aplece înainte să audă: "Nu cântau bine, dar îmi plăcea." Acele cuvinte au rupt ceva în Andrei pe care nu știa că era întreg, pentru că aceea era esența întregii muzici, nu? Nu era vorba despre perfecțiune. Era vorba despre legătură, despre iubire, despre amintiri care rămân mult după ce ultima notă a fost cântată. A dat din cap, incapabil să vorbească. Și în acea aprobare era o înțelegere care mergea mai adânc decât cuvintele. O recunoaștere că unele lucruri pe care le pierdem nu se întorc niciodată, dar rămân întotdeauna parte din cine suntem. Teatrul începea să se umple din nou. Publicul se întorcea la locurile lor. Conversațiile lor s-au estompat pe măsură ce luau din nou loc. Pauza se terminase. Concertul trebuia să continue, dar ceva fundamental se schimbase. Andrei s-a ridicat încet, genunchii trosnindu-i de la ghemuire. S-a uitat la Dorina, la Vasile, apoi la Radu. "Continuăm să cântăm,"
a spus, dar întâi o piesă pentru ea. Ileana Georgescu, care se apropia să întrebe când puteau relua, a auzit asta și s-a încrețit. Ce piesă? A întrebat. Andrei s-a gândit, apoi a zâmbit o mică zâmbet trist. Ceva simplu, a spus, ceva ce ar fi cântat o mamă pentru copilul ei. Și în timp ce orchestra se regroapa, în timp ce publicul se așezat și aștepta, Andrei se pregătea să cânte, nu pentru sutele de oameni din teatru, ci pentru o fetiță din primul rând care tocmai învățase că amintirile pot fi reale și dureroase în același timp. Plânsul Dorinei nu atrăgea imediat atenția. Nu era scandal, nu erau oameni care să se apropie. Era un plâns reținut, aproape tăcut, de parcă învățase foarte devreme că unele dureri nu au nevoie de public. Andrei rămânea îngenunchiat în fața ei fără să încerce să întrerupă, fără să ofere cuvinte prea rapide. Vasile și-a întors puțin fața. Știa exact ce descoperise nepoata lui. Nu era doar o amintire confirmată. Era realizarea că ceva frumos existase și nu avea să se mai întoarcă niciodată. Muzica nu-i dăduse Dorinei vederea înapoi. Nici prezența mamei, nici timpul pierdut. Doar dezvăluise absența cu o claritate crudă. Andrei simțea o greutate ciudată în piept. În atâția ani pe scenă crezuse întotdeauna că muzica vindeca, ridica, salva. Dar aici, în fața acestei copile, devenea clar că muzica putea face și altceva, să amintească. Și nu fiecare amintire vine să mângâie. Nu încerca să transforme momentul în ceva frumos. Nu a spus că totul avea să fie bine, nici că muzica compensa pierderea. A spus doar adevărul care părea necesar. Unele lucruri pe care le iubim trec prea repede, a spus cu voce blândă, și doar tocmai pentru că au fost reale. Dorina a dat din cap, încă plângând. Pentru prima dată de când și-a pierdut vederea, nu simțea confuzie. Durea, dar avea sens. Amintirea nu era imaginație, nu era o invenție a dorinței. Existase. Mama chiar cântase la acea vioară. Acea muzică chiar făcuse parte din viața ei, chiar dacă doar puțin timp. Ileana Georgescu observa de la distanță, neștiind dacă să intervină. Aceasta nu era în program. Nu făcea parte din nicio experiență planificată pentru public. Totuși, părea mai important decât orice se întâmplase în seara aceea pe scenă. Andrei s-a ridicat încet și a pus vioara înapoi în cutie. Nu avea să mai cânte în seara aceea. Pentru el, concertul se terminase aici. Sunetul încă ecou în teatru, dar adevăratul moment se întâmplase deja în afara muzicii. Dorina și-a șters fața cu dosul mâinii și a respirat adânc. Nu zâmbea, nu trebuia. Ceva în ea se rupsese, dar era o ruptură necesară. Ca atunci când deschizi ceva care a fost închis prea mult timp pentru a înțelege în sfârșit ce era înăuntru. Și toți cei de acolo, chiar fără să spună nimic, știau că această întâlnire nu avea să fie amintită ca un moment frumos, ci ca un moment onest. Dar ceea ce Andrei nu știa era că călătoria Dorinei nu se încheia cu acel moment. În zilele care au urmat, ea avea să facă ceva pe care nimeni nu se aștepta. Avea să ceară să meargă acasă și să se ducă la dulap, unde era păstrată vioara mamei ei. Avea să ceară să o țină în mână, nu să cânte, ci să confirme că era reală, că amintirea ei nu mințise. Și Vasile avea să o lase, știind că avea să fie dureros, dar și necesar, pentru că unele amintiri trebuie atinse pentru a fi reale, pentru a trece din vis în realitate. Chiar dacă acea realitate doare, Radu, care văzuse totul, se simțea schimbat de experiență. Era obișnuit să cânte muzica pentru bucurie, pentru divertisment, pentru aplauze, dar în seara aceea învățase că muzica putea servi și la jelire, la recunoaștere, la spunerea adevărurilor prea dureroase pentru cuvinte. Avea să-i spună mai târziu lui Andrei că acesta fusese cel mai important concert la care participase vreodată. Nu pentru că muzica era perfectă, ci pentru că era reală, pentru că îl reamintea de ce devenise muzician în primul rând. Teatrul începea să se umple din nou pentru a doua parte a concertului. Publicul se întorcea, fețele vesel, conversațiile ușoare. Nu știau nimic despre ce se întâmplase în primul rând și era bine. Unele momente nu sunt menite să fie împărtășite cu lumea. Sunt doar pentru oamenii care au fost acolo. Andrei și-a reluat locul pe scenă, dar nu era același om care o părăsise. Învățase ceva pe care niciun conservator nu putea să-l învețe. Învățase că muzica avea putere, dar nu întotdeauna puterea de a vindeca. Uneori singura putere pe care o avea era puterea de a fi adevărată. Și în timp ce își ridica vioara și semnala orchestrei să înceapă, s-a uitat către Dorina. Stătea dreaptă acum, lacrimile uscate,
fața calmă și pentru prima dată în seara aceea zâmbea. Un zâmbet mic și trist, dar zâmbet totuși. Era zâmbetul cuiva care pierduse ceva și acceptase. Zâmbetul cuiva care știa că tristețea și iubirea erau două fețe ale aceleiași monede, că nu puteai avea una fără cealaltă. Și Andrei înțelegea că acesta era adevăratul cadou pe care putea să-l dea muzica. Nu evadare, nu uitare, ci recunoaștere. Recunoașterea că ceea ce simțim, ceea ce ne amintim, ceea ce pierdem, totul este real și că asta e suficient. Dorina a părăsit teatrul ținând mâna bunicului mai strâns decât când intraseră. Nu pentru că era frică, ci pentru că avea nevoie de ceva solid, în timp ce reorganiza totul înăuntru. Acea seară nu adusese mângâiere, adusese adevăr. Și pentru o copilă care pierduse deja atât de mult, aceasta era greu, dar și necesar. Drumul spre casă a fost tăcut. Vasile conducea mașina prin străzile luminate ale orașului, în timp ce Dorina stătea în spate, capul rezemat de geam. Vibrațiile motorului erau familiare, liniștitoare în felul lor, dar gândurile îi erau în altă parte. Încă în teatrul acela, încă la acea vioară, se gândea la momentul contactului. Cât de scurt fusese, poate nu mai mult de câteva secunde, dar cât de adânc să pase în memoria ei. Era ca și cum acea atingere deschisese o ușă care fusese închisă ani de zile și prin acea ușă se revărsau acum amintiri pe care credea că le pierduse. Își amintea acum mai multe detalii, modul în care mama ei ținea vioara puțin stângaci, ca cineva care respecta instrumentul, dar nu era pe deplin familiară cu el. Modul în care melodia făcea întotdeauna aceeași greșeală în același loc și cum aceasta devenise, într-un fel, parte din cântecul însuși. O trăsătură care îl făcea unic. Își amintea lumina din salon, cum se schimba pe măsură ce după amiaza trecea în seară. Nu putea să vadă cu adevărat lumina în amintirea ei, dar o simțea. Căldura soarelui care se filtra prin geam și îi atingea pielea în timp ce muzica cânta. Și își amintea sentimentul de siguranță. Aceea era poate cel mai important lucru. Acea muzică, oricât de simplă și imperfectă, crease un spațiu unde nimic rău nu se putea întâmpla, unde totul era bine, unde iubirea era palpabilă în fiecare notă. Când au ajuns acasă, Vasile a ajutat-o să coboare din mașină și să intre. A întrebat dacă era foame, dacă voia ceva de băut. Dorina a scuturat din cap. Voia doar să se ducă la culcare. Voia doar liniște. Voia doar timp să proceseze ce se întâmplase. Dar somnul nu a venit ușor. Zăcea în pat, ochii deschiși în întunericul care pentru ea nu făcea diferența de lumină. Și se gândea la ce spusese Andrei, că unele lucruri trec prea repede, că dor pentru că au fost reale. Înțelegea acum ce voia să spună. Nu era muzica care durea, era amintirea a ceea ce însemnase muzica, a cui o cântase, a timpului care nu avea să se mai întoarcă niciodată. În noaptea aceea, Dorina a visat pentru prima dată în ani despre mama ei. Nu era un vis clar, nici o față pe care să o vadă, ci o prezență pe care o putea simți. În vis stătea în salon și auzea vioara cântând. Melodia era aceeași ca întotdeauna, cu aceeași mică greșeală în același loc. Și în vis nu plângea. Doar zâmbea știind că aceasta fusese reală, că existase. Când s-a trezit, obrajii îi erau uzi, dar nu erau lacrimi de tristețe. Erau lacrimi de recunoaștere, de acceptare, de un fel de pace pe care nu o cunoscuse înainte. În zilele care au urmat, Dorina nu a cerut să audă muzică. Nu a vorbit despre viori. Nu l-a menționat pe Andrei Rieu. Vasile se temea că fusese prea mult. O observa pe nepoata lui cu atenție, căutând semne de traumă, de regres, dar ceea ce vedea era altceva. O tăcere, da, dar nu o tăcere goală. Era tăcerea cuiva care se gândea, care procesa, care înțelegea ceva important. La școală, învățătoarea a observat-o și pe ea. Dorina fusese întotdeauna o copilă bună, dar ceva se schimbase. Părea mai prezentă, mai concentrată. Când învățătoarea a întrebat dacă totul era în regulă, Dorina a dat din cap și a spus că se gândea la lucruri importante. Dar o săptămână mai târziu a făcut ceva neașteptat. Era o duminică dimineața. Soarele strălucea prin ferestrele bucătăriei, în timp ce Vasile făcea micul dejun. Dorina a intrat în bucătărie, pașii mai siguri decât de obicei, și a spus fără introducere: "Bunicule, vreau să ating vioara mamei." Vasile s-a oprit din ce făcea. Mâinile i-au înghețat deasupra prăjitorului de pâine. Știuse că acest moment avea să vină, dar nu știuse când sau cum. "Ești sigură?" a întrebat încet. "Foarte sigură," a răspuns Dorina.
Trebuie să știu dacă se simte la fel ca cea din teatru. Vasile a ezitat. Nu atinsese acea vioară din ziua înmormântării. Era prea dureros, prea încărcat de amintiri pe care nu era încă gata să le înfrunte. Vioara devenise un simbol al tot ceea ce se pierduse, al visurilor care nu se împliniseră, al muzicii care se oprise prea devreme. Dar a văzut ceva în fața Dorinei care l-a făcut să fie de acord. O hotărâre, o nevoie care mergea dincolo de curiozitate. Aceasta era important pentru ea într-un mod pe care nu-l înțelegea complet, dar îl respecta. A scos cutia din debara din pod, unde stătuse toți acești ani printre cutii vechi și lucruri uitate. Praful era gros pe suprafață și l-a șters cu grijă cu mâneca. Mâinile îi tremurau când a deschis încuietorile. Clipcile mici de metal au făcut clic în liniștea camerei și acolo era vioara fiicei sale, mai mică decât își amintea, lacul întunecat de timp și neglijență. Dar era încă acolo, intactă, așteptând. Dorina și-a întins mâinile și Vasile a pus cu grijă instrumentul în strânsoarea ei. În momentul în care degetele i-au atins lemnul, s-a înțepenit. Vasile a văzut și inima i s-a strâns, temându-se că era prea mult, că ar fi trebuit să refuze. Dar apoi Dorina a început să-și miște încet degetele. Le-a lăsat să alunece cu grijă peste lemn, fără grabă, explorând fiecare suprafață, fiecare curbă, fiecare imperfecțiune din lemn, fiecare loc unde se odihniseră degetele mamei ei. A simțit corzile, vechi și descoordonate, dar încă întinse, încă gata să facă muzică. Și în timp ce simțea, a început să vorbească. Vocea blândă, dar clară, fiecare cuvânt ales cu grijă. Este la fel, a spus. Se simte exact ca în amintirea mea. Asta înseamnă că a fost real. Nu-i așa, bunicule? Mama chiar a cântat la asta. Nu mi-am imaginat. Nu, micuțo, a spus Vasile, vocea groasă de emoție. Nu ți-ai imaginat. A fost totul real. Dorina a dat din cap, lacrimile curgându-i acum liber pe obraj. Voiam să știu atât de mult. Îmi era frică că era doar un vis. Ceva ce creasem pentru că îmi era atât de dor. I-a spus bunicului că înțelegea acum de ce acea amintire durea. Nu era pentru că se terminase prea devreme. Era pentru că fusese suficient de reală să lase o urmă. O cicatrice care nu avea să se vindece niciodată, dar nici nu avea să dispară. Vasile și-a dat seama în acel moment că nepoata lui se maturizase într-o singură seară mai mult decât în mulți ani. S-a așezat lângă ea pe podeaua salonului și pentru prima dată de la pierderea fiicei sale a vorbit deschis despre ea. Nu în generalități, nu în adevăruri prudente pe jumătate, ci cu adevărat. I-a povestit despre ea ca copil, despre visurile ei de a deveni muziciană, despre cum viața ieșise diferit decât speraseră, despre cum găsise totuși bucurie în lucruri simple. I-a povestit despre ziua când cumpărase acea vioară cu bani pe care îi economisise de la serviciu. Nu era o vioară scumpă, nu era o capodoperă de meșteșug, dar era a ei și o iubise. I-a povestit cum exersa în fiecare seară doar acea melodie, pentru că era singura pe care putea să o cânte fără să se uite la note. I-a povestit cum îi cânta pentru Dorina când era încă bebeluș, cum muzica liniștea întotdeauna copilul, cum părea să existe o legătură specială între mamă, fiică și instrument. Dorina asculta și simțea vioara din mâinile ei devenind mai caldă, de parcă absorbia cuvintele, de parcă revenea la viață prin amintiri. A început să înțeleagă că acest instrument era mai mult decât doar lemn și corzi. Era o legătură, un pod între trecut și prezent, între pierdere și viață. Bunicule, a întrebat după o lungă tăcere, vocea ezitantă, dar hotărâtă. Crezi că mama ar vrea să învăț să cânt? Vasile a simțit lacrimile înțepându-i ochii. Se aștepta pe jumătate la această întrebare. Pe jumătate se temea de ea. Cred că mama ta ar vrea să faci ceea ce te face fericită, micuțo. Și dacă muzica te face fericită, atunci nu ar vrea nimic mai mult. Dar mă va face și tristă, a spus Dorina cu sinceritatea ei, înțelepciunea ei mult peste anii ei. De fiecare dată când voi cânta, mă voi gândi la ea și asta doare. Da, a spus Vasile încet, punându-și mâna pe umărul ei. Dar uneori durerea este dovada că am iubit și asta e ceva frumos în felul ei. E mai bine să simți, chiar dacă doare, decât să nu simți nimic. Dorina s-a gândit la asta, mintea ei tânără luptându-se cu concepte pe care mulți adulți nu le înțeleg niciodată pe deplin. Apoi a dat încet din cap, luând o decizie care avea să-i schimbe viața. Atunci vreau să învăț. Nu să devin bună ca Andrei Rieu, ci să pot cânta cântecul mamei în felul meu, ca să nu se piardă.
Și astfel a început o nouă fază în viața Dorinei. Vasile a găsit un profesor, un prieten vechi numit Aurel, care era răbdător. Și mai important, înțelegea ce căuta Dorina. Nu perfecțiunea, nu gloria, ci legătura. O modalitate de a continua conversația care fusese întreruptă când mama ei plecase. O modalitate de a spune ce nu putea fi spus niciodată în cuvinte. Prima lecție a fost dificilă, poate cea mai dificilă din toate. Degetele Dorinei nu știau unde să fie, cât de tare să apese, cum să miște arcușul. Producea sunete care semănau mai mult cu scârțâit decât cu muzică. Note dure, disonante, care dureau la urechi, dar nu renunța. Continuă să încerce. Din nou și din nou, fața concentrată, mâinile mici hotărâte în ciuda durerii din degete de la apăsarea corzilor. Aurel era surprins de perseverența ei. În lunga lui carieră ca profesor, avusese mulți studenți, unii talentați, unii muncitori, dar rareori văzuse pe cineva cu această dedicare, această foame de a învăța, care mergea dincolo de ambiția muzicală. "De ce este atât de important pentru tine?" a întrebat Aurel după a treia lecție, când degetele Dorinei sângerau de la exersat și ea încă refuza să se oprească. Dorina s-a gândit la răspuns, capul înclinat, așa cum făcea întotdeauna când se gândea. "Pentru că," a spus încet, alegând cu grijă fiecare cuvânt, "când cânt, pot să simt mama, să nu o văd, să nu-i aud vocea, ci să o simt în vibrație, în modul în care se mișcă instrumentul, în muzica care iese din el. Și asta e singurul lucru pe care îl mai am de la ea. Singura modalitate prin care pot să fiu cu ea." Aurel a dat din cap, profund mișcat de cuvintele ei, și a dat seama că nu avea doar o studentă, ci o copilă care folosea muzica ca o formă de jelire, de vindecare, de legătură cu ceva ce părea pierdut pentru totdeauna, dar totuși era cumva prezent. Și-a schimbat abordarea după acea zi. În loc să se concentreze pe tehnică și teorie, a învățat-o să asculte, să simtă, să lase muzica să vină din interior în loc de din exterior. A învățat-o că perfecțiunea era mai puțin importantă decât sinceritatea, că o notă cântată cu sentiment era mai frumoasă decât 10 note cântate doar cu tehnică. Pentru Andrei, episodul rămânea în tăcere. Nu povestea în interviuri, nu făcea o lecție publică din el, nu îl împărtășea ca o poveste publică, dar ceva se schimbase adânc în el. De fiecare dată când cineva spunea că muzica vindeca totul, își amintea de mâna mică care atinsese vioara și se retrăsese plângând. Muzica nu o vindecaseră pe Dorina, făcuse ceva mai onest. Îi permisese să-și recunoască propria istorie, să-și simtă tristețea fără rușine, să-și onoreze iubirea fără să încerce să o înlocuiască. Începuse să se gândească diferit la spectacolele sale, nu doar ca divertisment, nu ca evadare din realitate, ci ca momente de posibilă legătură, de posibil adevăr. Devenise mai atent cu cuvintele sale, mai conștient de puterea pe care o avea muzica, nu doar să aducă bucurie, ci și să dezvăluie durerea, să trezească amintiri, să confirme pierderi. În camerina lui, înainte de fiecare concert, lua un moment să se gândească de ce făcea asta. Nu pentru faimă, nu pentru aplauze, deși aceste lucruri erau plăcute, ci pentru momente ca cel cu Dorina. Momente care îl reaminteau de umanitatea din spatele muzicii, de vieți care erau atinse, de poveștile care erau spuse fără cuvinte. A primit luni mai târziu o scrisoare de la Vasile. Bătrânul nu scria des. Mâinile îi erau rigide de bătrânețe, dar această scrisoare era scrisă cu grijă, fiecare cuvânt chibzuit. I-a povestit despre progresul Dorinei, despre cum învăța încet, dar sigur, cântecul mamei ei. Nu l-a mulțumit lui Andrei pentru muzica din acea seară, ci pentru momentul onest, pentru că nu a încercat să-l facă frumos când nu era frumos, pentru că a permis tristețea să-și aibă propriul spațiu. Andrei păstra acea scrisoare în buzunarul jachetei de concert, unde o putea simți de fiecare dată când se pregătea să urce pe scenă. Era amintirea lui, baza lui, legătura lui cu de ce muzica era cu adevărat importantă. Au trecut luni și au devenit ani. Degetele Dorinei au devenit mai sigure, notele mai pure. Învăța încet, dar sigur, melodia pe care mama ei o cântase. Nu era perfectă, nu avea să fie niciodată perfectă, dar era a ei, era reală, purta esența a ceea ce fusese și a ceea ce încă era. Prima dată când a cântat întregul cântec fără să se oprească, de la început la sfârșit, Vasile stătea în fotoliul său preferat din salon,
exact unde stătea întotdeauna când fiica lui cânta. Ochii închiși, ascultând nu doar cu urechile, ci cu întreaga lui ființă. Și pentru acele câteva minute în care muzica a cântat, fiica lui era înapoi, nu în corp, ci în spirit, vie în muzica pe care copilul ei o cânta, trecând de la generație la generație, așa cum se transmit toate lucrurile importante. Când cântecul s-a terminat și ultima notă s-a stins în liniștea camerei, Vasile și-a deschis ochii. Dorina stătea încă cu vioara, fața pașnică într-un mod pe care nu-l mai văzuse de mult timp. "Ar fi mândră de tine," a spus, vocea spartă de emoție. "Știu," a răspuns Dorina simplu. "Pot să simt." Lecția din acea seară nu era despre victorie, nici despre miracole, nici despre sfârșituri fericite. Era despre respectul pentru durere. Unele pierderi există nu pentru a fi reparate, ci doar pentru a fi recunoscute. Și a fugi de ele nu protejează pe nimeni, doar amână înțelegerea. Dorina nu ieșise mai puternică pentru că încetase să doară. Ieșise mai puternică pentru că învățase că a simți durerea nu ștergea ceea ce se trăise. Dimpotrivă, confirma că conta. Și uneori cel mai uman gest pe care îl poate face cineva nu este să încerce să salveze, să rezolve sau să înlăture durerea celuilalt. Este pur și simplu să permită să fie simțită fără grabă și fără spectacol. În anii care au urmat, povestea acelei nopți s-a răspândit într-un mod ciudat, fără ca Andrei să o spună vreodată public. Oamenii din lumea muzicii vorbeau în șoaptă despre fetița oarbă care l-a făcut pe marele maestru să înțeleagă că muzica nu întotdeauna vindecă, că uneori face ceva mai important, spune adevărul. Dorina și-a continuat lecțiile cu Aurel, progresând în ritmul ei, învățând să cânte nu pentru alții, ci pentru ea însăși și pentru mama pe care o purta în fiecare notă. Nu a devenit niciodată o virtuoasă, nu a urcat pe scene mari, nu a primit aplauze în picioare, dar a găsit ceva mai valoros, pacea de a ști că amintirile ei erau reale și că iubirea odată trăită cu adevărat nu moare niciodată. Vasile a trăit suficient să o vadă pe Dorina, transformându-se dintr-o copilă pierdută în tristețe, într-o tânără femeie care știa că durerea și frumusețea pot coexista în aceeași inimă. În ultimii ani ai vieții sale, cel mai mare mângâiere era să stea în fotoliul său și să o asculte cântând. Nu doar melodia mamei ei, ci și altele pe care le învățase, fiecare purtând ceva din povestea lor comună. Când Vasile a murit, Dorina avea 21 de ani și era destul de măestră ca să poată cânta la înmormântarea lui. A stat la marginea mormântului cu vioara mamei sale și a cântat melodia care îi unise pe toți trei, nu pentru că era perfectă, ci pentru că era a lor, pentru că povestea adevărul despre dragoste, pierdere și continuitate. Andrei, care între timp devenise un prieten al familiei, a fost acolo. A ascultat în tăcere, înțelegând că asista la încheierea unui cerc care începuse în acea noapte la teatru cu o mână mică care se întinsese spre o vioară. Dorina nu mai era copila speriată care căuta confirmarea amintirilor. Era o femeie care învățase că a fi uman înseamnă să porți în același timp și răniți, și vindecări, memorii și vise, dragoste și pierdere. Iar muzica, adevărata muzică, nu venea să ștergă aceste contradicții. Venea să le onoreze, să le dea voce, să le transforme în ceva frumos nu prin negare, ci prin acceptare. Aceea era lecția pe care fetița oarbă i-o dăduse maestrului în acea seară de decembrie, că adevărata artă nu ascunde adevărul dureros al vieții, ci îl transformă în ceva cu care se poate trăi, ceva care poate fi împărtășit, ceva care ne reamintește că nu suntem singuri în frumusețea și teroarea de a fi vii. Și când privea înapoi la acea noapte, Andrei știa că nu fusese doar spectator la o poveste de familie. Fusese martorul unei adevăruri universale, că ceea ce ne face umani nu sunt momentele când totul merge bine, ci momentele când recunoaștem că pierderea și iubirea sunt două fețe ale aceleiași monede prețioase pe care o numim viață.